un nou vlog aici, e primul meu vlog de adică. Și astăzi o să reacționăm la muzica lui Țancă Uraganu, Havana. Haideți să începem. Hai să pichez reclamă. Gata, să căpătăm de la început. Începe foarte frumos. A început foarte frumos, mie îmi place cum a început, deci e foarte tare. De la până la început, hai să vedem mai încolo. Deci până acum basul este ok, deci nu e rău basul. Și ce să mai zic, îmi place ritmul lui. Mie nu-mi place pentru că tot repetă același cuvânt de mai multe ori, dar în rest e ok. Adrenalină pură, pură, nu tortură. Iubirea noastră n-are nicio scrietură. Relații toxice, noi nu știm ce sunt alea. Ca să cântăm iubim, ne trece supărarea. Sună-mă, voi fi mereu lângă tine. Deci, cum am zis, basul este foarte frumos, muzica e tare. Mâine o să reacționăm și la ceva care o să facă ceva, nu o să stea așa cu dinții afară, cum stă ăsta. Da, deci îmi place cel mai mult, îmi place basul și ritmul lui. Onest, o să mai vedem mai încolo ce o să mai zică. Dacă zice tot același, o să închid videoclipul și ne vedem mâine. Da, pa, o să ne vedem mâine. Pa! Să dați un like și subscribe și pa!